Bună, fraților, astăzi o să ne dăm cu bicicleta din spatele casei mele. Să începem. Mergem frumos. Facem aici un geam. Să nu văd ceva. Acum mergem și noi pe aici. Pot să conduc cu o mână. O ridic. Pun frână. Am aici să intru pe acolo. Dacă e mașina. Aici mă mai duc uneori și fac ture. Așa. Să-i dăm bice. Luat o mică groapă și era să sărim din ghete. Vine mașina. Ăla e șmecher să sar pe el. Hai să mergem pe aici. Stați că mă aruncă ochiul. Aoleu, mi-a căzut ghidonul pe mine. Să mergem. Să mergem pe aici. Am cască, dar ce mi-a luat tatăl meu și m-a obligat să o port. Să mergem prin Băltoacă. Să nu uitați și voi de un like și subscribe. Ia, era să sărim din ghete. Stați că cădeam. Vine mașina. E greu să nu înțeleg ce fac mașinile pe aici, că simplă stradă. Hai să mergem mai tare. Scrieți în comentarii dacă vreți să postăm și partea a doua. Era eu a zice mia oara să sărim din ghete. O mai știți? Sunt eu, Eric. Mergem cu trotineta. Așa flori frumoase. Dar hai să continuăm să ne plimbăm. Uite ce floare frumoasă. Țineți minte camerul să dați la fete flori. Sau nici nu trebuia să spun asta, dar în fine, să mergem cu viteză. Aoleu! Vreau eu să fac o schemă proastă. Să mergem. Hai să sărim. Sărim de ghete. Bum, bum. Și aici se închide vlogul de astăzi.
Pa, pa!